Bine v-am găsit. Ploaia e bună, nu? E foarte bună Că ploaie. e bună că n-ați ieșit la reparație. Acum stăm pe Agricultură de reparație. fiecare dată. Da. Și astăzi, fiind ploicică, suntem la reparat, nu? Mai întreținem, mai lucrăm la bătrâne. Ăsta e de muzeu, acum plouă, că ce-am văzut afară nu prea pare de muzeu. Nu chiar. Noi chiar de muzeu. O magie Cât lucrați? Cât de hectare în jur lucrați? de 900 de hectare. 900 de hectare. Da. Sunteți unul dintre fermierii mari din județul Suceava. Mai nou, dar Aveți sondă în curte? sondă, da. Aveți rude până cu veit? Sunt destul de... Nu. Lăsăm gluma. Cum Contrar. facem cu motorina? Cum facem cu motorina? Ne adaptăm. Adică? Adică încercăm tehnologii noi, încercăm să trecem la o altă parte a agriculturii, la minim till. Nou till bănuiesc în viitor. Dați-mi exemplu. Deci no-till ăsta, într-adevăr, este o tehnologie destul de nouță. Destul de grea. Pentru cei destul de grea. Ea este rentabilă în sensul că, din punct de vedere tehnologic, putem să avem o producție mulțumitoare? Da. Dacă... Dați-mi un exemplu. La greu să zicem, da? Vă spun exemplul Da. meu. Eu mi-am setat o strategie că nu sunt stațiuni de cercetare. Da. Eu sunt un agent economic și ar trebui ca să fac profit. Ok. În situația asta mă aflu ca un, să zic, un investitor și toate costurile mele trebuie să se regăsească în producție, inclusiv în profit sau în venituri. Dar datorită acestui lucru am căutat variante în care să elimin din cheltuieli o cheltuială extrem de mare în agricultură este cu combustibilul. Avem lucruri pe care le putem controla, putem să ne adaptăm cu tehnologii, putem să investim în utilaje mai mari, în utilaje mai performante, dar avem și o parte de cheltuieli pe care nu le putem gestiona Adică sau în controla. ideea că un utilaj mai puternic consumă pe unitate mai puțin. Da, avem utilaje de putere mare, tractoare Da. de 400 de cai care au o rentabilitate mai bună. În schimb, vă spuneam că este o componentă pe care nu putem controla și la început, când am stat la discuții, vă spuneam despre impactul de anul trecut. În ferma mea a fost undeva de aproape 60.000 de euro cost transport la port per producția rezultată din fermă. Ăla e un cost care anul ăsta o să crească cu 30-35%. Deci să ne luăm de bucurie că transportați la Constanța cerealele, cheltuiți bani de un tractor nou. Unul mai micuț, dar Micuț aproximativ tractor, un da, tractor. da. Cam asta e situația. Anul să spuneți că o să crească cu 30%? Da, deja costul pe port, costul de transport se învârte în jurul valorii de 200-220 de lei pe tonă, comparativ cu anul trecut 150-145 de lei pe tonă. Deci, practic, nu e dependent de noastră profitul până un altul. Nu. Adică, orice ați folosi, oricât de inventiv ați fi, oricât de multă agricultură și agronomie ați cunoaște la modul teoretic, deja profitul scade. În situația în care combustibilul este una din resursele de care noi depindem, da. Plus că mai intervin acele normative la care participăm, că nu putem fi părtași sau putem influența cumva cu partea de bioetanol, biodiesel, care este inclus în carburanți, unde în fiecare zi ne crește, cum ar veni, costul și ne scade piața de desfacere. Pentru că noi, ca fermieri, aveam cumva o marjă de siguranță în ceea ce înseamnă industria bioetanolului. Deocamdată nu s-a atins nimeni de ceea ce înseamnă biodiesel, pentru că partea de oleaginoase încă a rămas neatinsă. Dar noi putem aștepta, cine știe. Păi, ar fi o mare prostie, pentru că una peste alta, după ce nu e petrol și petrolul e țiței foarte scump, acum ce facem? Scadem, dacă scoatem biodieselul, scoatem practic partea organică pe care o producem, acel ulei vegetal, ne trebuie motorină mai mult. Vom cumpăra motorină mai mult. De unde? Problema e că o să cumpărăm mai De scump. unde? Aici e problemă. Bănuiesc că tot din zonele tradiționale, doar Da. de la alte prețuri și de la altcineva. Nu știu acum Am înțeles. ce și cum funcționează piața. În paralel cu aceste scumpiri,
nu se simt foarte bine nici îngrășămintele chimice. Da, acolo nu mai putem face rabat pentru că îngrășămintele sunt parte din costurile directe ale producției agricole și există o teorie in-out care nu poți, acolo ești limitat. Îți limitezi îngrășămintele, automat îți limitezi producția. Poți să limitezi lucrările, poți să limitezi investițiile, dar investițiile directe nu se pot limita. Spune cineva că dacă nu se iau măsuri urgente la nivel de guvern sau și la nivel de guvern, dar și la nivel de Uniune Europeană, numărul fermierilor să scadă, o să fie mulți fermieri care vor intra în faliment, iar producția agricolă va scădea drastic. Da, situația nu este roz. Cei mici, într-adevăr, vor rezista, bănuiesc, mai greu, datorită faptului că în momentul în care nu-ți permiți investiții de care vă spuneam, e greu să suporți, nu știu, costuri cu cam combustibilul, de 100 de litri de combustibil la hectar, sau vorbim de îngrășăminte cumpărate la fracție de camion. De exemplu, diferența de camion livrat întreg și camion livrat un sfert sau așa, apar costuri substanțial mai mari și acolo se vede în profitabilitate și la un moment dat nu mai este rentabil. Dacă ar fi în locul meu, ar fi ministrul agriculturii, ce spune? Vă rog să nu mă înjurați. Nu știu, de obicei. Nu știu, n-am un mesaj direct pentru ministrul agriculturii, dar am un mesaj pentru cei care pot decide că ar fi timpul să ia atitudine în fața vremurilor, aș putea spune, pentru că până la urmă conducătorii pot influența prin deciziile lor ceea ce înseamnă, nu știu, legislație, reguli, viitorul nostru. Iată că toate organizațiile, toate asociațiile de fermieri din România au semnat o scrisoare deschisă către Guvernul României, către prim-ministrul României, în care cere măsuri imediate și nu imediate, urgente și drastice în privința TVA-ului și a accizelor la combustibil. Crezi că o să rezolve ceva? Am auzit mai multe variante prin care se intervine și în relația economică dintre agenți, pe undeva care mie mi se pare cam greu de intervenit acolo. Corect. E piața liberă. Piața liberă nu mă puteți obliga să vând sau... Piața e reglementată de cerere și ofertă. Absolut. În schimb, ceea ce înseamnă parte de accize și de taxe, da, se poate regla destul de ușor, dar fiind deficitul greu de acoperit, se pare că este o sursă bună. Asociației Producătorilor Agricoli din Bucovina, domnul Vladislav Petriceac. Am vorbit cu colegul nostru despre acea scrisoare deschisă pe care toate asociațiile de fermieri au făcut-o către Guvernul României. Da. Ce cereți prin această scrisoare? Deci cerem exact ceea ce a propus și Ministrul Agriculturii, Florin Barbu, reducerea sau scoaterea din prețul motorinei a accizelor și a TVA-ului. Pentru că până în alta aceste sume vă revin, dar peste un an de zile. Practic fermierii împrumută statul român. Nu cerem mai mult, pentru că noi cel puțin TVA-ul, noi cerem rambursarea la TVA, pentru că agricultura, după cum știm, este taxare invers. Dacă cineva ar vorbi... Cerem acolo, pe lângă faptul, pentru că ministrul s-a referit mai mult la sectorul vegetal. A omis sectorul zootehnic din România. Știm că sunt foarte mari probleme și pe sectorul zootehnic. Am cerut acolo și o amendare și celor din zootehnie să se acorde acel sprijin. Așa. Au fost vocile unor oameni care n-au habar de ce înseamnă agricultura și economia, care spuneau că, domnule, deocamdată legea bugetului a fost votată. N-are nicio legătură cu legea bugetului, pentru că aceste sume, cum vorbeam și cu colegul noastră, vă vor reveni cândva, când și-au ce aminte Ministerul de Finanțe. Asta. Impactul asupra bugetului este zero. Pentru că aceste sume revin în agricultură, revin fermierilor, dar cu întârziere, după 5, 6, 7 luni sau poate chiar un an. Spre exemplu, acciza la motorine, să revenim și asupra acestui aspect la ce vă refereați, pentru că cei care nu cunosc situația din agricultură, dar știu să comenteze, s-au alocat în bugetul pe anul 2026 620 de milioane de lei ca și acciză pe motorină pentru anul 2025.
care au intrat în conturile fermierilor, chiar ieri am văzut la unii dintre fermieri sau astăzi. Deci acei bani nu sunt alocați ca și subvenții pe motorine pentru anul 2026, ca și o măsură de sprijinire a efectelor războiului din Iran. Acești bani ne reveneau ca pentru anul 2026. Oricum erau banii noștri, da. Da. Numai că dumneavoastră ați dat banii ăștia primăvara trecută Da. și dați după un an de zile. Și am luat în primăvara asta. Împrumutat statul cu 620 de milioane. Exact. Ceea ce e o mare Da. prostie, zic eu. Da. Spuneți-mi, vă rog, faceți parte din această asociație a producătorilor agricoli din Bucovina. Iată că v-ați înscris de curând și la PAR, zic eu, o soluție foarte bună. Aveți speranța că împreună vă face ceva toți fermierii? Până la urmă trebuie făcut ceva. Da, nu știu dacă datorită nouă se poate schimba traiectoria deciziilor, dar revin asupra faptului că aceste zvonuri nu fac bine. Aceste zvonuri destabilizează piața în primul rând și apar tot felul de suspiciuni. Credibilitatea fermierilor în rândul instituțiilor bancare a scăzut foarte mult. Acele subvenții pe care toată lumea le cârtește, acele ajutoare pe motorină, acciza la motorină, inclusiv TVA-ul, dar acolo, bine, la TVA e mai, cum să zic, reglementată treaba. E că face taxare inversă, asta a fost Da, o soluție bună. acolo e o chestie foarte bună Da. și oarecum nu e atât de cârcotită cum ar fi subvențiile sau fondurile europene. Să știți că acele subvenții vin doar datorită faptului că noi respectăm niște reguli, respectăm niște condiții de ecologie, de mediu, De tehnologie, condiții sociale substanțe până la scumpe, urmă, da, că așa acum este. e la modă, știți că numărul de angajați per hectar trebuie respectat și nu putem funcționa la andala. Așa că, nu știu, cred că stabilitatea ar fi una dintre soluțiile pentru agriculturii și a oricărui domeniu până la urmă din țara asta. Pentru că, ca oameni de afaceri, toți trebuie să ne bazăm pe niște predictibilități. Și dacă nu le avem, mergem așa după ureche. domnul Andreiș, când aude cineva de oameni de afaceri, se gândește la un costum Armani, la cravată de 2200 de euro și la pantofi de 14.000 de euro. După câte vedem, nu prea Armani, nu prea avem Armani pe noi. Domnule președinte, acum o lună și ceva în urmă ați ieșit în stradă, la minus 17 grade, la minus 20 de grade. E clar, înapoi alea minus 17 grade nu le puteți aduce, dar alea 40 de tractoare le puteți duce înapoi. E foarte simplu. Și acum, mai mult decât atât, am avut discuții și în conducerea la PAR și chiar s-a pus cu această problemă în discuție de a mobiliza poate și mai mult, chiar la nivel național ceva. Pentru că în condițiile astea nu se mai poate lucra. Deci am plecat la drum, am început campania cu anumite calcule făcute pe care la momentul actual nu le mai putem respecta. Sub sloganul "Așa nu se mai poate", într-un singur glas, fermierii spună că așa nu se mai poate. Nu se mai poate așa, da. Vă mulțumesc, doamna, și să fie bine. Afară plouă. Mersi.